țin pe mână. Bună dimineața! După o săptămână de colindat și învârtit și răsucit prin Bulgaria, am ajuns și noi în Olanda. Mai avem 5 km și ajungem la descărcare. Să dăm jos acele ouă Kinder cu surprize sau ce tata mare o fie alea, că scrie Kinder pe CMR-ul. Să le dăm jos și să vedem încotro o luăm. Am făcut 24 de ore la Velo, ne-am întâlnit cu foști colegi, viitori colegi și așa mai departe. Am petrecut acolo frumos și acum suntem pe drum. Luați-o la dreapta. Auzi, luați-o la dreapta, o luăm la dreapta, păi nu o luăm noi. Să nu râdeți, vă rog, de florile mele, între timp au leșinat. Le-am schimbat apa în fiecare zi. Le-am pus și nițel din ăla, praf din ăla magic pentru flori, dar ele tot au leșinat. N-am ce să le fac, cred că de la căldură, că bate căldura fix pe aici. N-am ce să le fac. Atât le-a fost. Nici nu știu câte zile au fost. Cred că 4 zile. Luați-o la dreapta, dar traficul nu ne lasă. Și semaforul. Înainte. Șofer înainte? Nu. Și dacă nu vreau înainte? Nu vrei înainte, dai înapoi. Nu vreau să merg înapoi. Atunci ai pe loc. Sligro, ia vezi, aici scrie. E... Păi ha. Șofer, Da, ce te duce repede înainte? Welcome, șofer, să auzi. Cine mai știe franceză? Pe cineva ce sau? Rampa 31 sau rampa 32? Hai să vedem. Cine bagă la rampă? Eu sau el? Uite acolo râmpile. E un fleac. O bagi din prima. Sau nu? Că avem pe domnii ăștia aici parcați. 32 am zis? Da, mă. 31, 32. Ce cată ăsta în mijlocul drumului? Nenea, am zis că e ușoară rampa, nu grea. Avem un palet refuzat. Sper să nu mai apară niciunul. Trebuie să ne apucăm să repaletăm, să dăm cutiile. Să dăm cutiile bune pe alt palet și cele rele cred că le primim înapoi. Bună! Am terminat și cu ouăle Kinder. Acum suntem la încărcare în Breda. Și vom încărca de aici congelate, mai avem o încărcare la Bazendelir și există posibilitatea ca... Ce faci, colegule? Și există posibilitatea ca să nu mergem cu noi la descărcare. Descărcările sunt vreo 3 în Cehia, Tescobila și încă o descărcare pentru luni dimineața. E posibil ca să nu mergem noi și să meargă colegii polonezi. Da, și aici la încărcare s-a făcut tot o nebunie, că să așteptăm pe stradă și... Noi suntem fix în intersecție, că n-ai unde să te pui în altă parte, că peste tot sunt colegi parcați. Și în spatele nostru sunt colegi parcați. Nu știu dacă se vede exact. Da. Și trebuie să-mi strâng de aici din cabină toate amacte, electronică, ciocolăți și haine pline de motorină. Că cineva a scăpat motorină pe pantaloni. Bun. Și vedem, încărcăm și vedem încotro o luăm. Eu aș spera să mergem noi în Cehia pentru că îmi place, dar orice cursă e binevenită. Ne simțim odihniți momentan. Bun. Ne vedem mai târziu. Și indiferent dacă mergem noi cu
cursa la descărcare sau o schimbăm în bază, că există posibilitatea ca să schimbăm în bază la Delir. Trebuie să pregătesc hainele pentru spălat, că pe Bulgaria acum am stat mult prin depozit și am avut și schimb de paleți, s-au murdărit destule, așa că pregătesc plasa cu haine de spălat și așteptăm să vedem când ne cheamă ăștia la încărcare, că nici nu știu ce ore, câte ore. Aveam de la 12, da, e 12 jumate, aveam de la 12 până la 4 și fă că n-au niciun gând ca să ne cheme, așa că așteptăm și noi. Pregătesc astea și să fie totul pregătit. Am pregătit și actele, să le predau, să las plicul cu acte la bază, ca să plece în România. Muncă administrativă, logistică. Ia să vedem, vine Gabi, poate vine cu o veste bună. Ia, ți era dor de... Ăla nu cumva e Vasile? Nu Nu-i camionul de la Vasile? e de Lituania. Uite, serele deja au pus în ele. Mamă, ce mare sunt. Uite, mamă, ce mare e sediu. Wow! Mamă, nu era nimic. Era doar un fain schelet. arată. Chiar că arată fain. Dar n-a terminat. A terminat jumătate. HZ Logistics. Arată bine, mă. O, și rampa să urce mașini pe acoperiș. Da. Arată fain. Și e vizibil. Adică e vizibilă firma. Da. Hai, bă! N-am mai fost aici din... Continuați la stânga, apoi... De la începutul lunii octombrie. Ce repede s-a mișcat, vezi ce repede? Nu, Da, da, octombrie, tu, noi. Octombrie. La sfârșitul octombrie plecam din noi. Și ne-am întors acum. Ce modificări s-au mai făcut? A apărut o rață, nu? Pălac. Au ieșit bobocii. Au clocit rațele și gâștele și au ieșit bobocii. Da. Dar nu-i coadă, nu-i coadă. Hai, poate ne încarcă. Poate avem noroc să ne mișcăm repede. Dacă e marfa venită. Nici rampele nu sunt ocupate. Dacă e marfa venită, poate avem noroc. La dreapta. Mamă, pe unde parchează remorci. Dacă e plin în curte. Crezi că ai loc? Să faci giratoriu? Că uite unde s-au băgat la somn. Da, se construiește și aici. Ce nu? Mamă, cred că ai făcut o alegere. 405, care trebuia să o dublez eu. 28 04 HZR, pardon, 28 Sibiu era.